Este ora 14, sfârșit de an cu emoții pentru specialii României. A fost depus în Parlament, după cum știți, proiectul privind pensiile de serviciu. Din acest proiect rezultă că totul este de fapt o mare păcăleală. Guvernul nu are de gând să se atingă de speciile, de pensiile speciale. Avem o legătură directă cu doamna Ioana N. Dogioiu, Spot Media. Bună ziua, doamna Dogioiu, vă mulțumesc mult! Bună ziua! Semnați astăzi un editorial intitulat chiar așa, Marea Păcăleală, nicio pensie specială nu va fi desființată. Vom vorbi despre asta. De asemenea, în legătură cu noi este domnul Adrian Toni Neacșu, fost membru al CSM. Bună ziua, domnule Neacșu! Bună ziua, mulțumesc pentru invitație. Vă mulțumesc amândurora. Doamna Dogioiu, explicați-ne, vă rog, de ce este acest proiect așteptat mai ales de Comisia Europeană, o mare păcăleală, așa cum îl denumiți dumneavoastră. Pentru că nu este decât o cosmetizare la nivelul câtorva dintre pensiile speciale. Bun, acum trebuie înțeles faptul că singurele care nu pot fi desființate cu totul, pentru că au o protecție, să zicem, constituțională, mă rog, nu în Constituție direct, ci prin decizii CCR, sunt pensiile magistraților și în deciziile Curții Constituționale se arată numai că ele trebuie să existe, dar trebuie să fie și la o valoare cât mai apropiată de veniturile pe care le-a avut magistratul în activitate, că având în vedere restricțiile, incompatibilitățile pe care le-a avut, etc., când nu erau discuția, nu asta e ideea, deci ele trebuie să existe și nu poți să le tai drastic. În cazul lor, într-adevăr, se operează câteva modificări. Una dintre ele mi se pare foarte corectă, și anume aceea că magistratul, ca să beneficieze de această pensie, trebuie să aibă 25 de ani vechime efectivă în profesia respectivă. Deci dispar acele asimilări, ai mai fost un pic și jurisconsult, ai mai fost un pic și avocat, ai mai fost un pic și nu știu ce, și la final toate astea se îngrămădesc și intră în vechimea pentru pensia de magistrat. Nu. Rămâne pensia de magistrat, ceea ce e corect. Pe de altă parte, pensia reprezintă, în cazul magistraților, va reprezenta 85% sau 80%, uite că nu mai aduc aminte exact, 80-85% dintr-o bază de calcul care reprezintă media veniturilor brute din 12 luni consecutive din ultimii 10 ani de activitate, 12 luni consecutive pe care și le alege magistratul. Deci, probabil, cele mai bănoase. Asta face ca, sigur, pensia să poate să fie mai mare decât ultimul salariu, dacă se raportează la niște venituri pe care le-a avut într-o anumită perioadă în activitate. Se mai operează niște modificări de vechim, de bază de calcul și la celelalte pensii, pentru aviatori, pentru angajații parlamentari, cei care beneficiază acum, dar ele nu dispar. Sunt doar un pic rearanjate. În schimb, nicio vorbuliță, nicio virguliță, nimic despre pensiile parlamentarilor, care, să ne aducem aminte, prin decizia Curții Constituționale sunt din nou bine mersi, pentru că au fost desființate voluntar sau nevoluntar greșit. Astfel încât parlamentarii nu numai că le primesc în continuare, dar au primit și retroactiv în perioada în care ele fusese răpasămite desființate, și nimic despre ce să vezi pensiile primarilor. Care pensii ale primarilor sunt suspendate ele de la plată? Se face în fiecare an, se suspendă da. Pentru un an plata lor, dar ele există în continuare. Prin urmare, aceste pensii nu sunt cu nimic atinse, nici măcar nu sunt cosmetizate în acest proiect. Ele există, sunt acolo. Ce se mai specifică, și aici mă bucur foarte mult de prezența domnului Neacșu în emisiune, se specifică faptul că, într-un termen, mi se pare 6 luni sau 12 luni de la intrarea în vigoare a legii, dacă va intra în vigoare, pensiile aflate acum în plată, pensiile acestea, să zicem generic speciale, vor fi recalculate conform noilor norme. Ceea ce cred că poate să ridice niște probleme de legalitate, de constituționalitate, este o prevedere riscantă și discutabilă. De fapt, ce a făcut guvernul? S-a făcut că bifează un jalon al PNRR, cât să nu supere foarte tare pe nimeni.
După care chiar și acest jalon are toate șansele să se prăbușească la Curtea Constituțională din încă un motiv. Au făcut exact același lucru pe care l-au mai făcut odată și au pierdut la curte. Adică au înghesuit toate pensiile speciale, toate reglementările despre toate pensiile speciale într-un singur act normativ. Ceea ce în 2021 Curtea Constituțională le-a spus că nu e în regulă. Motiv pentru care a picat o lege pe tema asta la Curtea Constituțională. Au făcut-o din nou. Se zice că dacă faci același lucru și sper să obții alt rezultat, se numește într-un fel. Deci șansele să pice la Curtea Constituțională, șansele sau riscurile, depinde cum o privim, sunt destul de mari. Legea nu desfințează pensiile, doar le cosmetizează și de două dintre ele nu se atinge sub nicio formă, parlamentar și primar. Domnule Toninacșu, în ceea ce privește pensiile magistraților, spunea și doamna Dogioiu, va exista o recalculare. Bun, pentru dinamica emisiunii mi-e teamă că sunt întru totul de acord cu doamna Dogioiu în ceea ce a spus. Să găsim totuși o mică polemică, dacă sunteți de acord. Asta de-aia spuneam, de-aia mi-arătam regretul că s-ar putea să nu existe această polemică, dar haideți să fac niște precizări suplimentare, totuși înainte de a trece la problema aceasta a magistraților. În primul rând, în România sunt undeva la 180.000 de pensii speciale. Pensie specială însemnând pensie care nu este calculată potrivit principiului contributivității și este stabilită prin legi speciale. Aceasta este o pensie specială, da? Sunt 180.000. Această lege reglementează undeva la 10.000 dintre ele. Maxim 10.000. Nu se atinge de grosul acestor pensii, care sunt pensiile militare. Pensia, de exemplu, pe care o încasează premierul Ciucă în acest moment. Bun, din diferite motive, dar ăsta este un prim lucru pe care publicul trebuie să-l știe. Se referă la 10.000 de pensii sau ceva de felul acesta din 180.000 că sunt în total. Nu vă spun cât reprezintă din cheltuielile statului aceste 10.000 de pensii, oricum foarte, foarte puțin. Asta este un prim aspect. Un al doilea aspect, nu se atinge niciun fel de pensiile cu caracter strict politic, într-adevăr, adică ale politicienilor. Și aici doamna Dogioiu va da cele două exemple clare ca bună ziua. La magistrați, unde în plată sunt în momentul de față undeva la 4.000 de pensii, la magistrați se prevede această recalculare în termen de 6 luni a tuturor pensiilor aflate în plată, în condițiile în care se știe, este o certitudine, că pensiile magistraților sunt singurele care nu pot fi recalculate în baza unei legi date în momentul de față. Adică pensiile aflate în plată, mă rog, Curtea Constituțională le-a protejat de nenumărate ori, o va face cu certitudine și de data aceasta, măcar, haide să fiu eu mai catolic decât papa, măcar pentru că e vorba chiar de pensia pe care o încasează judecătorii de la Curtea Constituțională. E importantă această observație. Domnul Ghinea de la USRM spunea la începutul acestei săptămâni că degeaba au dat buluc magistrații să părăsească sistemul prin pensionare cu sutele în ultimele luni. Și am avut deja ocazia să vorbesc cu dumneavoastră despre asta, pentru că pensiile lor ar putea și ele să fie recalculate. Nu. Acea inserare în lege cu privire la recalcularea pensiilor magistraților are ca singură justificare această încercare de oprire a valului de pensionari din magistratură. Uh-huh. Adică exact pe ideea aceasta spusă de domnul Ghinea, domne, dacă ies acum, oricum îmi vor recalcula pensiile. Exact. De altă parte, totuși, magistrații sunt specialiști în drept și știu foarte bine că pensia deja aflată în plată se bucură de o protecție mai mare decât pensia pe viitor. Pentru că, într-adevăr, pensia ca atare, pensia magistraților nu poate fi abrogată, nu poate fi eliminată, însă Curtea Constituțională nu s-a legat de modalitatea de calcul dacă se respectă acel principiu ca pensia să fie cât mai apropiată de ultimul salariu aflat în plată. Ca atare, eu cred că nu se va opri acest val de pensionări, dimpotrivă, va fi încurajat de aceste reglementări, măcar pentru că magistrații, judecătorii, procurorii vor ști să citească exact aceste legi. Domnule Neașu, dumneavoastră dacă îmi permiteți o exprimare mai colocvială, o dați pe militari, ca să mă exprim așa.
Nu, nu o dau pe militar, dar dacă vorbim de principii, trebuie să ducem consecințele până la capăt. Adică trebuie să stabilim exact totuși ce vrem, trebuie să stabilim exact ce este aceea pensie pe contributivitate, ce este aceea pensie specială. Adică, sincer, mie mi-e dificil să înțeleg de ce cele 10.000 de pensii sau cele 4.000 ale magistraților sunt pensii speciale și nu ar fi justificat, în timp ce alte pensii calculate, sigur că da, într-un cuantum mult mai mic, dar stabilite tot prin lege speciale, derogatorii de la cadrul general, n-ar fi astfel de lege speciale. Ce justificări găsim pentru fiecare breazlă în parte, nu asta e adevărat. Am auzit militari, care s-au exprimat inclusiv în această emisiune și spun de ce vă ridicați dumneavoastră banii de la casele de pensii ale militarilor, de exemplu. Nu știu exact cine își ridică banii de la casă. Așa spuneau ei că magistrații își ridică banii, sau mă rog, există o încercare de a disimula. E vorba de casa de asigurări, Opznașul, mă rog, în care sunt împreună, dar e cu totul altă discuție. Vedeți, acest tip de învrăjbire între diferite funcții publice, există cel mai rău care se poate întâmpla în momentul de față. Noi am mai trecut prin așa ceva pe la momentul anului 2010, dacă ne aducem aminte, în timpul guvernării Boc, când, ca idee, să ne aducem aminte că au fost eliminate toate pensiile speciale Curtea Constituțională atunci a stabilit că doar cele ale magistraților se bucură de o protecție constituțională. Sigur că eu personal mi-aș dori să facem o discuție pe fondul acestor pensii, adică, cum să spun eu, s-a ajuns la un fel de luptă din aceasta cu o noțiune care e abstractă, pensie specială. Nu, haideți să vedem totuși, să avem o discuție pe fond. Nu merită. Până una alta, doamna Dogiu, după cum auzați, a constatat, a remarcat că e totul o mare tentativă de cosmetizare în așa fel. Decât atât. Da? E o mare cacealma, pentru că ea e făcută, repet, pentru a cădea la Curtea Constituțională. Adică eu neg chiar intenția de seriozitate a guvernului, care a scris-o în așa fel, încât această lege să cadă la Curtea Constituțională, dincolo de faptul că și-au propus să învrăjbească, repet, câteva funcții publice importante în România. Doamna Dogiu, vă rog. Aici vorbeam de pensiile militarilor. Uh-huh. Vedeți, una dintre probleme, și asta este o problemă a faptului că toate legile astea sunt luate la grămadă și modificate într-un singur act normativ, care este mai mult decât o chestiune de neconstituționalitate, este chiar o chestiune de superficialitate. Pentru că, hai să luăm militarii, nu? Că spunea domnul Neacșu mai devreme despre militari. Militar nu înseamnă ceva unitar, ca să zic așa. Există multe categorii de militari. De exemplu, un om care i-a șuierat glonțul la ureche prin teatre de operațiuni, care a fost în misiune operativă ca spion cine știe pe unde, care a fost infiltrat în diferite rețele și care în orice secundă putea să moară sau să ajungă la pușcărie sau cine știe ce să-i se întâmple. Omul acela care a avut o activitate cu totul specială și care s-a expus unor riscuri cu totul speciale, poate că merită, din punctul meu de vedere chiar merită, din partea statului, inclusiv o pensie specială. Pentru că viața lui și activitatea lui au fost cu totul speciale și au implicat riscul suprem. Dar avem și o mulțime de alți militari, cu toate gradele, inclusiv generali, care și-au asumat cel mai mare risc în viață să se taie cu o foaie de hârtie sau să se înțepe cu capsatorul de la birou. Deci lucrurile astea nu trebuie tratate bloc. Poți să faci un regim special de pensii speciale pentru militarii care fie au fost în teatrele operațiuni, fie cei care oricând erau cu arma la picior. Slavă Domnului dacă n-a fost nevoie. Ok, cu atât mai bine. Dar dacă era nevoie, erau primii trimiși acolo. Da, hai să le spunem generic operativi. Și asta este valabil și pentru celelalte tipuri de pensii militare, da? De exemplu, cei din SIE, care pleacă ca spioni în misiuni externe și care își riscă libertatea și viața și care devin infractori din secunda în care ies din această țară, nu?
Poți să institui un regim special pentru ei, dar nu ai niciun motiv să institui un regim special pentru toate doamnele și domnii care stau prin birouri, care intendență, care mișcă hârtii de colo-colo. E, nimeni nu s-a apucat să facă și acest tip de separare. Slavă Domnului că, de exemplu, în cazul magistraților, dacă va rămâne așa, pentru că nu avem certitudinea, nu se vor lua în considerare la vechime decât anii efectivi de magistratură, dar au rămas asimilații, adică acel personal specializat din ministere, din CSM, din INM și din alte instituții, instituții criminalistică și așa mai departe, care sunt de fapt niște funcționari, că nu sunt altceva, ei sunt niște funcționari, dar cu statul de magistrați, care beneficiază de salarii de magistrați, beneficiază de toate avantajele în timpul profesiei și beneficiază și de pensia specială, ce să vezi. Ăia n-au ieșit. Ei rămân acolo implantați unde au fost. Vedeți? Acestea sunt niște inechități pe care ar fi fost primele de corectat. Și abia după aceea vedem cu cine am rămas efectiv ca pensionar special, ca să zic așa, folosesc sintagma, și putem să ne dăm seama care e cuantumul, cât vrem să le dăm, cum e corect să le dăm. Dar în primul rând hai să scăpăm de aia care n-ar trebui să beneficieze deloc. Și la militari și la magistrați. Nu mai vorbesc de funcționari parlamentari. Ce treabă o să ia pensii speciale funcționarii parlamentari? Da, cu toții adică ne întrebăm asta. Domnule Neacșo, ultimă chestiune. Spuneți că valul de pensionări din rândul magistraților nu se va opri. Nu, nici de cum, pentru că numărul celor care în momentul de față îndeplinesc condițiile de pensionare pe legea actuală, care este în vigoare și sigur nici aceasta nouă din punct de vedere, din acest punct de vedere nu aduce mari modificări, deci numărul acestor magistrați este foarte mare. Din aceștia, mulți își pensie în ultima lună. Deci vreau să vă spun că în ultima lună, de când a apărut problema aceasta, au ieșit la pensie mai mult decât ies în mod normal într-un an de zile, da? Într-un fel de panică care s-a instaurat în sistem. Acest proiect nu face altceva decât să le încurajeze această frică, dacă vreți, pentru viitorul lor și cu siguranță vor încerca să-și conserve niște drepturi, plecând de la ceea ce v-am spus eu, și anume că e mai probabil că o pensie deja calculată nu va putea fi diminuată, mă rog, decât că ieși cu o pensie ceva mai mică raportată la modul de calcul. Dar eu aș mai vrea să mai atrag atenția asupra unei absurdități, efectiv, din acest proiect, prin care, din punctul meu de vedere, se încearcă un fel de mită la Consiliul Superior al Magistraturii și, mă rog, în general la sistemul judiciar, pentru că se instituie o, repet, absurditate, și anume se precizează că pot beneficia de pensia aceasta specială de magistrat persoanele care îndeplinesc funcții de conducere la nivel înalt în sistemul judiciar, adică, de exemplu, procuror general după un singur mandat, care în sistemul judiciar de 3 ani, poate ieși la pensie. Păi, dacă s-ar aplica această prevedere, ar însemna că, de exemplu, doamna Chioveși, care a fost numită procuror general la 33 de ani și și-a încheiat primul mandat la 36 de ani, putea ieși la pensie specială la 36 de ani. La fel, cel mai tânăr membru CSM a ieșit la pensie la 42 de ani după cei 6 ani de mandat, ceea ce este o absurditate. Da, doamna, dacă îmi permiteți, domnule Neacșu, chiar mult mai repede. Nu se dorește adoptarea acestei legi. Chiar mult mai repede, spune doamna Dogeu. Chiar mult mai repede. Gândiți-vă la un reprezentant în CSM al judecătoriilor sau al parchetelor de pe lângă judecătorii, care ajung acolo, poate să ajungă la 30 de ani și au ieșit la 36 de ani la pensie. Da, așa este, doar că eu chiar am verificat, cel mai tânăr membru CSM acum are 36 de ani, deci la 42 de ani va ieși oricum. Și asta numiți dumneavoastră că mai joacă fotbal. Adică haideți. Și asta numiți dumneavoastră o tentativă de mituire. Așa ați numit-o. Foarte interesantă. Foarte interesantă toată această dezbatere. O vom relua. Vă mulțumesc mult, Ioana Enedogioiu, Adrian Toninașu, pentru intervențiile dumneavoastră. Ne uităm pe rafturile magazinelor, pentru că mai sunt câteva zile. Și de mult, cel puțin în ultimele săptămâni, nu s-a mai păstrat tradiția bulucului din magazine pentru mesele de Crăciun.
De unde rezultă că oamenii și-au schimbat atitudinea, și-au schimbat comportamentul în funcție de portofel, în funcție de buzunare, de mijloace, de venituri. Cumpără ca de obicei, încearcă să încropească o masă de Crăciun din ce au, cu ce au. Și foarte interesant, în anul acesta au început să apară sisteme antifurt pe pachetele de unt. Untul este noul aur. Prețul untului a crescut inimaginabil. Nu ne puteam închipui acum un an sau doi că un pachet de unt, nu știu, ceva mai sofisticat, cu sare, va ajunge în jur de 40 de lei, 35, 36, 40 de lei cutia. Este absolut incredibil. Ei bine, supermarketurile au început să-și securizeze marfa de teama furturilor, se instalează sisteme antifurt. V-am mai vorbit despre astfel de situații și în Marea Britanie, acolo unde astfel de sisteme au fost instalate deja de acum câteva luni. Îi mulțumesc domnului Iulian Paraschiv, este reprezentant al Partidei Romilor, ni s-a alăturat în studio, președintele Partidei Romilor. Bună ziua, domnule Paraschiv. Și Agenția Națională pentru Romi. Deci este o agenție, e o agenție guvernamentală. Da. Deci sunteți reprezentant al unei instituții a statului român. Da. Ni se va alătura și domnul Dragoș Frumosu de la Sindalimenta, sindicatele din domeniul alimentar. Am trăit să o vedem și pe asta, domnule Paraschiv. Sisteme antifurt pentru alimente în magazine. Dumneavoastră reprezentați categoriile despre care noi știm că sunt defavorizate, știți, sunt oameni și oameni, oameni cu mijloace și oameni fără mijloace și la dumneavoastră, dar vă imaginați că sfârșitul ăsta de an ne va aduce în această situație? Să știți că nu este o noutate. Sistemele antifurt la alimente în marile magazine din România și nu doar din România sunt apărute cu ceva timp în urmă. Păi da, da, pentru pachetul de unt, mă iertați, eu n-am văzut sistem antifurt pe unt niciodată în România. Untul care în urmă cu un an de zile era undeva la 9-10 lei, este la 17-18 lei acum. Cu cât îi crește valoarea, cu atât cei care îl comercializează se gândesc că trebuie să-l și securizeze. Da. În urmă cu ceva ani, acest sistem era prezent pe batoanele de salam, salamul de Sibiu. Este foarte adevărat că prețurile au crescut foarte mult, sunt o grămadă de oameni care abia încropesc și nu știu cu ce o să reușească să pună pe masa de Crăciun. Este foarte, foarte adevărat. Poate această criză este mai prezentă decât oricând pe masa tuturor cetățenilor vulnerabili, pensionarii, familiile cu venituri mici. Este foarte adevărat că criza a afectat și nu doar România. Să știți că situația aceasta cu sisteme antifurt este prezentă și în alte state. Nu facem decât să ne încadrăm în ceea ce se întâmplă în jurul nostru. Guvernul a încercat, prin măsurile pe care le-a luat cu referire la acea acordare, acel vouchere pentru familiile cu venituri mici, creșterea punctului de pensie, să compenseze toate aceste prețuri. Am avut o creștere substanțială foarte puțin, încercarea, însă, raportat la potențialul. Ce știți despre prețul combustibilului, că veniți din guvern? Va continua guvernul să compenseze prețul combustibilului sau nu? Cel mai probabil, da. Ați văzut că în urmă cu ceva luni prețul la pompă era la aproape de 10 lei. Acum prețul la benzină este undeva la 6, a scăzut, motorină da. 7. Toate aceste lucruri se încadrează în eforturile pe care... Am văzut că sunt chiar companii care, temându-se de boicot, au început să scadă prețul combustibilului. Sunt articole de presă pe tema aceasta. Dați-mi voie să-l salut și pe domnul Dragoș Frumosu. Bună ziua, domnule Frumosu! Seară bună! Suntem și noi în rând cu lumea, începem să punem sisteme antifurt pe pachetele de unt. Laptele și untul sunt probabil alimentele care au cunoscut cele mai mari scumpiri în acest an. Da, este foarte adevărat, dar nu numai laptele și untul. Gândiți-vă că și prețul unui litru de ulei este de 3 ori mai mare decât aceeași perioadă anului trecut. Deci sunt foarte multe produse. Pâinea de 300 de grame, care era 1 leu maxim, acum este 2 lei 50 aproape. Deci prețurile au crescut foarte mult și se vede clar că influențele creșterii prețurilor la celelalte, mă rog, la ceea ce intră în costuri, energie electrică, gaze, combustibil, au condus pe rând inclusiv la creșterea prețului la ambalaje, la tot. Iar, sigur, am auzit
o parte din discuția pe care ați avut-o mai devreme. Măsurile luate de guvern nu poți să spui că nu sunt bune, dar sunt insuficiente. Reprezentanții guvernului, eu am spus-o și o repet, nu s-au consultat cu noi când au luat aceste măsuri, pentru că în momentul în care vrei să vii cu niște măsuri pentru populație, populația României este săracă, creșterile acelea la pensionar, dar discutăm și despre angajați, oamenii care câștigă 1700-1800 de lei pe lună net. Deci este imposibil să reziști astăzi când ai de plată, suntem în plină iarnă, și când ai de plată facturi la energie, facturi la energie termică, energie electrică, gaze. Deci nu poți să te ajungi sub nicio formă cu banii ăștia. Și atunci este clar că măsurile luate de guvern sunt insuficiente. Ori, sau iei o măsură care să ajute cu adevărat și să putem ieși din această iarnă, sau dacă nu neapărat, mai bine nu mai ai, dar dacă iei cu jumătăți de măsură, fără să discuți cu cărțile pe masă, cu calcule, cu tot ce trebuie, este inadmisibil. Păi ce le-ați fi sugerat dumneavoastră, domnule Frumosu, să facă? Păi, dacă stăteam de vorbă și dacă dialogam, poate discutam și despre reducerea TVA-ului la combustibil și gaze, poate discutam despre reducerea TVA-ului la alimente, văd că guvernul a luat măsură de creșterea TVA-ului. Da, da, aici vă vor spune că uite ce se întâmplă în Ungaria, unde au început să raționalizeze anumite produse, tocmai pentru că vecinii noștri au aplicat o astfel de măsură, reducerea TVA-ului la alimente. Păi, tocmai de asta spun că puteau fi gândite niște măsuri care să vină într-adevăr în sprijinul populației. Lucrurile astea se fac cu calcule, se fac cu oameni de specialitate din domenii, care evident să poată să demonstreze și să găsească împreună, pentru că trebuie să găsite împreună soluțiile. Nici să nu afectezi bugetul foarte mult, dar câteodată îți vine să te urci pe pereți când vezi că cresc salariile. Pe parte de pe parte politică, la funcționar public, da. Și vii pe partea asta lantă și nu... salariile și sporurile în aceste ultime zile ale anului 2022, parlamentarii parcă fac doar asta, cresc salariile în sistemul de stat, dezgheață angajările, care după cum știm în luna iunie acestui an au fost înghețate, vor fi mii de angajări din 2023. Domnule Paraschiv, domnule, câtă energie se folosește? Vă întreb, nu sunteți de specialitate, nici eu nu sunt, pentru fabricarea brânzei, ca să ajungă brânza să aibă un preț de 4-5 ori mai mare decât anul trecut. Să știți că, inclusiv pentru țelanul român, dacă este să vorbim despre el, toate costurile de producție au crescut. Sigur. Deci nu, și afectează în egală măsură pe toată lumea. Sunt absolut de acord cu dumneavoastră că nevoia este mult mai mare și nu doar pentru o anumită categorie. Vorbim pe de o parte despre principiile echității, în care atunci când există o criză trebuie ajutat cel care se află în cea mai mare nevoie. Pe cealaltă parte discutăm și despre principii ale legalității pe care instituțiile de stat trebuie să le pună în aplicare. Din păcate, spun, asta cu legea antispeculă n-a făcut nimic, domnul Paraschiv. Din păcate, spun, România nu are PIB-ul Germaniei. Ne-am dorit să avem atâtea resurse cât să acoperim toate nevoile. Da, dar știți că sunt supermarketuri în Germania, aceleași ca în România, la fel scrie, cu galben, cu albastru, unde produsele sunt același produs comparat, costă mai ieftin, puțin în Germania decât în România? Dacă vreți, putem discuta și despre calitatea produselor, sunt absolut de acord cu dumneavoastră. Și despre calitate, da. Noi trăim în România și la asta ne raportăm. Este foarte, foarte clar că toată această perioadă este grea pentru toată lumea. Îngrijorarea mea este atunci când în spațiul public aducem subiecte, de exemplu, care antagonizează societatea. Se crede că cei de la stat o duc și nu sunt un apărător și nici nu erigez în avocatul celor care lucrează în sistemul de stat. Însă aparatul de stat face ca lucrurile să... Și când vorbim despre aparatul de stat, haideți să nu ne raportăm doar la ceea ce ne vine în minte pentru prima dată. Parlamentari, guvern și așa mai departe. Primarii vorbim despre profesori, vorbim despre cei care lucrează în sistemul... Profesorii n-au primit, înțeleg că profesorii sunt nemulțumiți, ei n-au primit măririle pe care le așteptau, pe care le primesc funcționarii sau cei care lucrează cu fonduri europene, cu PNRR. Cei din învățământ, cei din sănătate și ei fac parte din acest sistem. Ori nu putem funcționa fără să asigurăm o stabilitate pentru aceste două sisteme. Vorbesc de sistemul educațional și sistemul
de sănătate public. De muncit munceau și cei cu contracte part-time, domnul Parastiv, care au fost supraimpozitați de la anul. A crescut și impozitul pe dividende la 8%. Astăzi a promulgat președintele Claus. Pe de cealaltă parte, cresc alocațiile de stat pentru copii. Punctul de pensie a crescut nu cu mult, este foarte adevărat. Probabil cei care se uită la noi, telespectatorii, și se gândesc ce o să pună pe masa de Crăciun, să uită la mine și o să spună: uite, a venit și ne spune nouă ce minunății face acest guvern. Nu, spune ce se întâmplă. Ce vreau să se înțeleagă este foarte clar. Adevărul, așa cum adevărul este cel pe care îl spun de fiecare dată. Mi-aș dori tare, tare mult ca România să aibă resurse, guvernul României să aibă resurse, astfel încât să acopere toate nevoile. Ori în momentul de față trebuie să ne gândim la cei care se află în cea mai mare nevoie. Ori, apropo de ceea ce discutam mai devreme, este clar că, inclusiv atunci când discutăm despre sistemul de pensii, avem o inechitate, dar care se lovește de partea legală. Este clar că legislativul trebuie să vină cu o soluție clară. Este un subiect prea mult adus pe agenda publică. Noi ne-am prins criza asta și ne-au prins prețurile astea care cerușchează. Da, dar ne-au prins și cu probleme legislative, cu problemele, toate le conștientizăm acum, când oamenii sunt cocoșați de prețul mâncării, al facturilor, etc. Domnule frumos, vă rog, voiați să interveniți. Da, deci aș vrea să spun că domnul Paraschiv are perfectă dreptate. Tocmai că aceste măsuri n-au făcut altceva decât să creeze dispute între categorii, între zona privată și zona funcționarilor publici, nu numai. Pentru că ele s-au luat numai pe o parte. În momentul în care le iei pe o parte, înseamnă că totuși ai niște bani. Pentru că eu vin cu o întrebare retorică. Dom'le, oare oamenii din agricultură și din industria alimentară nu muncesc? Tocmai de asta am spus că un dialog real cu cărțile pe masă poate să conducă la pur și simplu un adevăr, la o realitate, și poți să iei niște măsuri. Pentru că industria alimentară, în momentul în care lucrează în forță, deci produce și vinde tot ce produce, nu are niciodată, n-o să găsim să întâlnim un profit mai mare de 4-5%. Astăzi, industria alimentară lucrează pe zero, astfel încât să nu mărească prețurile decât până la limita. Au trecut de limită aceste prețuri. Exact, și nu doar exact. Pentru vulnerabili despre care vorbește domnul Parastin, ci pentru oamenii care, nu știu, lucrează, au niște salarii decente, au copii acasă, s-au dus dincolo de limită. Ce se întâmplă? Deci ideea este următoarea. Deci dacă ne uităm pe altă parte și facem o comparație cu zona comercială și vedem că acolo profiturile sunt mult mai mari decât în industria alimentară. Pentru că, vedeți, a venit guvernul acum, sigur, i-au întârziat foarte mult culoarea măsurilor. Discută de jumătate de an și iată că nu s-au terminat nici acum. Dar a venit guvernul zilele trecute și a spus: domne, pentru construcții, de la anul, ridicăm salariul minim la 4.000 cu facilitate. Așa e, da. În legea aia fac parte și cei din agricultură și industria alimentară. De ce pe ăștia i-am lăsat la o parte? Pentru că închei spunându-vă într-o frază, din 90 până astăzi, clasa politică a greșit enorm pe partea asta de agricultură și industria alimentară. 1. Imediat după Revoluție s-a distrus cercetarea. 2. Am fost obligați să importăm semințe și îngrășăminte de la țările vestice. 3. S-a distrus sistemul de irigații, nu s-a pus nimic în loc. 4. S-a distrus banca agricolă. Iertați-mă că vă întrerup această enumerare. Sunt convinsă că e serioasă, dar văd că domnul Ciucă a decis ca salariile să fie majorate pentru cei care lucrează în unitățile subordonate APIA, Agenția de Plăți și Intervenții în Agricultură, domnule Frumosu. În condițiile în care pe aceste instituții care de fapt lucrează cu fonduri europene, există posibilitatea unor proiecte tehnice. Aceste proiecte tehnice conduc la niște salarii mai bune. Bă, e clar, sporurile au crescut cu 50%. Nu, aș vrea să punctez un singur lucru aici. E important să spunem lucrurile fix așa cum sunt. Pentru ca România să absorbă toate aceste fonduri venite din partea Comisiei Europene, are nevoie de forță specializată. Ori oamenii trebuie să fie motivați. Nu spun că este rău că primesc acești bani. Haideți să vedem
ce produc acești oameni în urma banilor pe care îi primesc. Până acum primeau un spor de 25% dacă lucrau cu fonduri europene. Eu mă raportez strict la acest spor pentru cei care lucrează cu PNRR. Acum sporul ăsta, că se numește PNRR, nu mai e de 25%, e de 50%. Dacă peste câteva luni își modifică numele programul în cadrul căruia România atrage fonduri, ce face? Le dăm 75% spor? Eu sunt de acord să le dăm și 200% atâta timp cât efectele pe care ei le produc și vom avea investiții în infrastructură, în agricultură și vom vedea că în sfârșit se văd roadele acolo la nivel local, atunci cred că nu costul cu care plătim persoana care trebuie să lucreze este important, ci mai degrabă trebuie să ne concentrăm atenția, nu spun că nu este important. Bine, spun doar că trebuie să vedem, și ce produc acești oameni. De acord cu dumneavoastră, dar și aici e o mică ipocrizie. Dă-le niște salarii mai mari, că așa știți, toți au calificative bune, că lucrează la stat, că se știu cu șeful, șeful are o doamnă pe care o simpatizează, o trimite să lucreze cu fonduri europene, i-a crescut și sporul doamnei de la 25%. Simpatia, sau al domnului, simpatia nu-i va conferi profesionalismul și instrumentele de care are nevoie chiar să ajute la... Barometrul competitivității e greu de măsurat la stat. E foarte greu de măsurat. N-am văzut pe nimeni dat afară pentru incompetență sau pentru că n-a reușit să atragă nu știu câți bani. România a primit prima tranșă din PNRR, se lucrează pentru... Să vedem ce facem cu ei. Vă mulțumesc foarte mult, domnule Frumosu, pentru intervenție. Vă spuneam, Vladimir Putin face anunțuri legate de strategia sa de război pentru anul 2023. Asta se întâmplă în ziua în care Volodymyr Zelensky a creat o surpriză totală, pentru că azi noapte s-a urcat în avion, s-a dus la Washington, va fi primit la Casa Albă. Putin l-a trimis și el pe Medvedev în China, niște mișcări de trupe înaintea Crăciunului, care anunță orice, numai tihnă creștină nu. Ne întoarcem. Surpriza a fost mare astăzi când am aflat că Volodymyr Zelensky se va afla la Washington, se va întâlni la Casa Albă cu Joe Biden. Este prima deplasare externă pe care o face președintele ucrainian de pe 24 februarie, de când a început acest război. Este o vizită oficială, așa o denumește, o mare componentă simbolică a acestei vizite, dar și una cât se poate de practică, pragmatică, pentru că la întoarcere acasă Ucraina va primi sisteme de rachete Patriot, va primi ajutor din partea Statelor Unite. În aceea zi, domnul Putin, președintele rus, a convocat 15.000 de militari, o adunare impresionantă. Imagine pe care le vedeți acum sunt în direct, îl vedeți pe ministrul rus al apărării, Sergei Shoigu, vorbind în fața lui Putin despre planurile de război pentru anul 2023. Cred că e și cineva care doarme în imaginea aia, dacă văd eu bine. Probabil că e plictisitor Shoigu. Bună ziua, domnule Hari Bucur Marcu. Vă mulțumesc mult pentru intervenția dumneavoastră. Ne grăbim dacă spunem că ziua de astăzi este ziua în care se va trasa cursul războiului pentru 2023? Ne vom întoarce la această telefonică directă. Între timp am omis să vă spun faptul că și Medvedev a fost trimis de Putin în China pentru a obține ajutor din partea Chinei în vederea obținerii de armament sau pur și simplu sprijin diplomatic pentru continuarea acestui război. Președintele Joe Biden și președintele Volodymyr Zelensky se vor întâlni la Casa Albă, Casa Albă care a confirmat această vizită. Zelensky urmează să se adreseze inclusiv Congresului American. Încercăm din nou să ne auzim cu domnul Hari Bucur Marcu, expert în securitate națională. Bună ziua, vă mulțumesc mult, domnule Hari Bucur Marcu. Bună ziua, mulțumesc pentru invitație. Este o zi care pare extrem de încărcată în vederea stabilirii ofensivei pentru anul următor, așa e? Este o zi deosebită în sensul în care toată lumea se pregătește pentru ce va fi la anul, sub diferite forme și simboluri. Iar vizita la Washington a președintelui ucrainean este clar unul din cele mai puternice simboluri. Vă dați seama că de când a început războiul este prima oară când părăsește teritoriul Ucrainei.
Și în asemenea condiții, practic aduce Statele Unite de partea Ucrainei în mod aproape necondiționat. Adică nu mai există varianta în care Statele Unite ar putea să găsească o formulă intermediară între Ucraina și Moscova, ci este de partea Ucrainei, adică fără niciun fel de discuție. Statele Unite de partea Ucrainei, cum va reacționa Kremlinul în fața acestei alianțe, cum o numiți chiar dumneavoastră? Da. Păi, așa și este. Și ceea ce Moscova, Kremlinul și-a făcut-o cu mâna lui. Adică fără niciun fel de îndoială. Ei au plecat probabil de la premiza, acum un an de zile, au plecat de la premiza că administrația Biden are niște probleme din acestea de imagine ale președintelui, care a avut prin fiul său o anumită relație cu anumiți magnați din Ucraina și că l-ar avea și ar fi mai reținut în a oferi un ajutor necondiționat Ucrainei. Dar iată că aceste calcule au fost greșite de la bun început. Astfel încât, și culmea este că în continuare cei de la Moscova calculează greșit următorii pași pe care îi va face Statele Unite mai ales, dar și Occidentul, mai ales în condițiile în care au avut emoții cu alegerile din noiembrie din Statele Unite, în care se așteptau ca cei care sunt mai reținuți în a acorda acest ajutor necondiționat aproape Ucrainei, n-au avut câștig de cauză în alegeri, n-au fost preferații publicului american, care publicul american s-a venit și prin alegerile astea și prin alte forme, este de partea Ucrainei și este categoric împotriva acestui mod de a aborda probleme internaționale pe care le are Federația Rusă, cel prin forță și dictat. Spuneam că Putin l-a trimis pe Medvedev în China. Între timp, Putin se află, chiar acum când vorbim, în direct sunt imaginile, în fața a 15.000 de militari, reprezentanți ai Ministerului Apărării, dar și militari ruși, a anunțat încă de săptămâna trecută că va face în această săptămână un anunț important. Care ar putea să fie acel anunț, dincolo de mulțumirile aduse militarilor pentru sacrificiile făcute în acest an? Păi încetarea campaniei. Altă variantă nu o au. Ei o prelungesc în ideea în care distrugerile pe care le provoacă în Ucraina sunt mai mari decât sacrificiul propriu, pentru că poate nu e așa de vizibil sacrificiul pe care Federația Rusă îl face pe plan economic, având încă debușeu de vânzare înspre China și India în partea aceea, dar în schimb, din punct de vedere al prestigiului internațional, din punct de vedere al forțeilor militare, puterilor militare și așa mai departe, ei au făcut un sacrificiu enorm prin acest război de 300 de zile. Care nu se justifică. Deci nu are rațiune, nu se justifică. De ce? Pentru că câștigul pe care îl au în momentul de față este nesemnificativ față de cum era la începutul înainte de campanie și viitorul nu se arată deloc bun, în sensul în care vor continua aceste sancțiuni care își vor face efectul din ce în ce mai mult, dar Rusia va fi izolată și mai mult decât este în momentul de față, astfel încât ei să nu mai poată face împotriva altui stat ceea ce a făcut împotriva altui. Mulțumesc mult, domnule Hadi Bucur-Marcu. Așteptăm concluziile acestei zile. Vă mulțumesc și dumneavoastră că ați fost alături de noi. Urmează jurnalul orei 15 pe B1 TV. Ne revedem mâine de la ora 13. Să aveți o după amiază liniștită.